Sindicatul Liber Transloc Brăila este sindicatul reprezentativ la nivelul societății. Avem 217 membri de sindicat din 405 salariați. Încercăm pentru anul 2022 să obținem venituri mai mari pentru salariați, pentru că chiar este foarte greu. Prețurile au crescut enorm și salariații chiar nu mai au din ce să trăiască. Avem copii la școală, cu unii suntem chiar și singuri întreținători în familie și cu veniturile pe care le luăm noi astăzi, chiar nu avem cum să mai supraviețuim. Pentru îmbunătățirea condițiilor de muncă e mai greu la Brăila. Așteptăm să ne vină autobuzele electrice, că avem o promisiune de 11 autobuze. Asta înseamnă că va îmbunătăți parcul auto și vom încerca să creăm condiții mai bune de muncă pentru salariați, să aibă pe ce să muncească. Avem zile când mașinile au defecțiuni foarte mari și nu pot ieși în trafic și sunt salariați care sunt trimiși acasă, că nu au pe ce să lucreze. Astfel nu asigurăm nici măcar programul transport care îl avem prevăzut în contractul de delegare, ceea ce este foarte grav din punctul nostru de vedere. Avem personal de întreținere, dar așa, condiții foarte greu. Deci noi, la condiții de muncă nu s-a îmbunătățit cu absolut nimic de 20 de ani, ca să zic așa. E la fel.